după dealul cela mare, olerum și domn din ceriu, răsărita sfântul soare, toată lumea luminând și mâna în ea revărsând. Iar pe deal, într-o lărgire, este o înaltă mănăstire și întrânsa cine șede, 9 popi, 9 dieci și pe atâția patriarși, care stă și se rugă și lui Dumnezeu cântă. Dar această rugă multă, oare cine o ascultă? Măicuța lui Dumnezeu în brațe cu fiul său. Fiul plânge, n-are stare pe brațele mamei sale, dar maica-l legăna și din gură îi zicea: taci, fiule, nu mai plânge, că inima mi se frânge, taci, drăguțe, că ți-o-i da sânul meu și inima. Dar fiul nu înceta. Atunci maica s-a sculat și în sus l-a ridicat, lumii de l-a arătat și așa i-a cuvântat: taci, drăguțe, nu ofta, că mama ție ți-a dat legănuți de păltinuți, lumina botezului, cheițele raiului, și-i fi Domnul cerului și stăpân pământului. Fiul de plâns a încetat, pe față s-a luminat, popii toți s-au închinat și maica s-a bucurat. O închinăm spre sănătate, că e mai bună